Mustățile fără pereche de Vladimir Colin Ala bala portocala, uite cum îi socoteala, Pe vremea când frunza dădea flori și floarea rădăcini, Toate arătau altminteri, vezi bine? Numai mustățile erau tot mustăți. Și apoi, ci că pe atunci un ostaș, Care mi se purta cu platoșă lucitoare, cu pinte zornăitori, cu un săbioi cât toate zilele și cu o pereche de mustăți strașnice din calea afară și atât de țeapă înrăsucite în sus, că din pricina lor ostașul nici nu-și mai putea pune chipiul. Pricep dumneata, dacă l-ar fi pus, vârfurile mustăților i-ar fi săltat chipiul de-o palmă și de bună seamă că lumea s-ar fi prăpătit de râs. Dar ostașul fără chipiu e ca făt frumos fără bidiviu pe unde mergea, pe unde se arăta, pentru o și era tot un drac, că oamenii odată îl întrebau. Ce fel de ostaș îi fi de umbli fără chipiu? Și, auzindu-le vorbele, ostașul nostru se amăra că în loc să se mire de mustăți, n-aveau cu toții ochi decât pentru blestematul de chipiu. Dar să jertfească mustățile iar nu se îndura. Acu se cuvine să știi că ostașul nu mai era flăcău. Îmbătrânise la oaste și în toată vremea cât slujise, nu trăsese măcar o dată din teacă săbioiul lui cât toate zilele. Că în anii aceia, cum necum, se nimerise pace. Of, ce mai dușmani m-aș fi priceput să tai cu sabia, își spunea el uneori. I-aș fi sfârtecat ca pe alta aia, Da, n-am avut noroc, asta-i. Dacă aveam noroc, cu mustățile mele ajungeam pe puțin ghinărar. Și atunci aș fi poftit eu să-l văd pe neobrăzatul căruia iar mai fi dat mâna să mă întrebe de chipiu. Cine se pune în vorbă cu ghinărarii cei mari? În vreme ce dumbiet ostaș râd până și curcile. Numai că dacă își spuse de mai multe ori asemenea vorbe, se pătunse și mai bine ostașul de adevărul lor. Și atunci, adunând bruma de bănuți pe care și-o pusese deoparte, se duse la un croitor și îi porunci un strai de ghinărar. Își puse apoi straiele cele mândre și o porni pe uliță, fără a privi nici în dreapta, nici în stânga, către oamenii care se grăbeau să-i facă loc. Așa ajunse la palatul regelui, unde straja, bătu din călcâie, răcnind cât putu, să trăiți și îl lăsă să treacă. Vreau să-l văd pe rege," spuse ostașul când un dregător îi ieși înainte. Îndată, domnule Ghinărar, se ploconia acela și, ducându-se glonț la rege, îi vesti sosirea unui falni Ghinărar. Să poftească, spuse regele, așezându-se pe scaunul lui și potrivindu-și în grabă coroana. Atunci ușile se dă dură în lături și ostașul se apropie. Ghinărare, fi binevenit! Să trăiești, mărite rege! Ei, ce veste poveste! Întrebă regele, neputându-și lua ochii de la mustățile cele strașnice ale oaspelui. Apoi, dale noastre, o stășești. Îl pofti regele să șadă, iar ostașul ghinărar prinse a grăi. Vin tocmai din țări îndepărtate și tare mă prinde mila de slăbiciunea oștii regești. Păi știi dumneata că eu singur, așa cum mă vezi, aș fi în stare să-ți bat oștirea cap pe o nimica toată? Vai de mine, se înspăimântă regele. Chiar așa? Da zi mai bine, noroc că am sosit la vreme. Nu mă lăsa ghinărare, se rugă regele. Știi, eu n-am purtat războaie, că tot am fost prins. Ba cu țuiculița, ba cu jocurile, așa că la războaie nu mă pricep neam. Mie îmi spui, oftă ăstașul." Domnule dragător, șopti regele către mai marele sfetnicilor, văzuși ce mustăți are rarul, e de bună seamă un viteaz cum rar întâlnești, trecut prin ciurul și dărmonul a sumedenie de războaie și numai bun să-l tocmim căpetenia oștirii noastre. Gând la gând cu măria ta, șopti și mai marele sfetnicilor. Nu cumva să-l scăpăm din mână, numai când îi privesc mustățile și simt un fior pe șira spinării. Hai, rămâi la noi, ghinărare, vorbi atunci regele. Așa că pe de oști mi-am dorit de când mă știu. E, fie, de haterul dumitare, răspunse ostașul. Și rămase la palat, unde i se dădu locuință pe cinste. Se lăfăia el acum straielei de ghinărar și cât era ziulica de mare își plimba platoșa strălucitoare. Zornăia din pinteni, se sprijinea în sabie și își potrivea mustățile cele strașnice. Cât despre chipiu, cine să-l mai întrebe de chipiu pe un ghinerar falnic și semeț de tevuran răcori? Mânca la masă cu regele, și regele se încredință că avea de-a face cu un ghinerar cât se poate de iscusit în meșteșugul lui războinic. Atât de apric se năpustea asupra porcelului fript, că nu mai gândind ce ar fi pățit niscai dușmani aflați în locul fripturii de pe masă și și zâmbea regele în barbă. Și rostogolea privire atât de fioroase când năvălea asupra buteilor cu vin, încât nu putea să nu te prindă mila pentru bietul dușman care i-ar fi încăput în gheare. Faima ghinerarului se răspândi astfel în țară și oamenii vorbeau pe seară despre faptele războinice, lăudându-i mustățile vitejești. Iar dacă se mai întremă oleacă se apucă ghinerarul de -a adună oastea țării pe câmpul de la marginea târgului. Nu se temea că l-ar putea recunoaște vreo cătană, căci cei din leatul lui muriseră sau se răspândiseră pe la casele lor, isprăvindu-și slujba. Sunteți niște strâmbi, niște năzgâmbi, își începu ghinerarul cuvântarea și vorbi multă vreme despre nepriceperea ostașilor, care l ascultau minunându-se și neputându-și lua ochii de la mustățile lui fără pereche. Atât ale vorbi că oamenii, puși să stea smirna, simțiră cum amorțesc și începură să se lase ba pe un picior, ba pe celălalt. De se în scurtă vreme întreaga oștire ca o mare bătută de vânt. Iar ghinărarul vorbea și vorbea și tot vorbind se întreba de ce se leagă în oștirea. Dacă se întrebă ce se întrebă, odată îi trecu prin minte că toată oastea regelui se clatină pentru că ostașii trăseseră la măsea. Așa? răcni el. V-am prins strâmbilor și năzgâmbilor ce sunteți. Drepți! La poruncă să sufle către mine tot ostașul, ca să văd care ai băut. 1, 2, 3, suflați! Și suflară la poruncă toți ostașii. Iar dacă suflară, stârniră din miile lor de piepturi un vânt care se năpustie asupra ghinărarului și îl ridică de la pământ cât ai clipi. Și nu mai apucă bietul să strige nici pâs că se pomeni în văzduh. Înspăimântat, închise ochii și-și auzi mustățile cele strașnice, zbârnâind ca două cozi de zmeu. Ce întâmplare! Vai de capul meu de ghinărar!" își spuse viteazul. Și tot zbura, zbura ca o ghiulea, zbura peste păduri și peste ape, zbura peste târguri, iar mustățile îi atât de aprig că oamenii dădeau buzna țâșnind din case înspăimântați. Și așa zbură trei zile și trei nopți, până ce vântul începu să piardă din putere. Ghinărarul mai zbura și acu, dar din ce slăbea vântul, dintr-atât cobora până se pomeni deasupra unei cetăți întinse. Mai zbură o leacă și odată se opri cu fruntea într-un zid. Mustățile ei se frânseră și el rămase moale ca fără suflare la picioarele zidului. Continuarea mâine seară.